Ok? În seara asta aș vrea să încep să vă spun două întâmplări din viața mea de copilărie sau de adolescență. Prima întâmplare este, am fost fugărit de un câine. Aveam, când eram, să zic, mai mic, cred că aveam 12 ani, atunci nu aveam tablete și găseam tot felul de moduri creative de a ne distra. Eu cu câțiva prieteni. Și un mod creativ de a ne distra pentru noi, după ce ne-am jucat cu soldați și cu mașini prin curte, ziceam, hai să facem ceva unde simțim adrenalină. Și era în cartierul unde stăteam, era o zonă unde stăteau oameni înstărit, aveau case frumoase și cam toți aveau câini. Și distracția noastră era să mergem acolo, când știam că ei sunt la serviciu, nu sunt acasă, mergeam și întăritam câinii, adică mergeam, le făceam, ei latrau la noi și noi ziceam, voi sunteți acolo, ne desparte un zid și asta era distracția noastră că le întărităm. Într-o zi este un câine, probabil s-a supărat așa de tare pe noi, a reușit să sară gardul. Și am alergat cât am putut, dar se pare că prietenii mei alergau mai repede ca mine, că eu ultimul ca într-un coșmar, doar că nu era un coșmar, era real, da? Era cât să fiu mușcat de câinele, doar că piciorul meu, și când alergi, piciorul face această mișcare. Și exact momentul când botul lui, da, bot se zice, ajunge la, nu știu, aici, la piciorul meu, atunci am simțit cum piciorul meu l-a lovit aici, paf, i s-a închis gura. Da? Și am plecat și am scăpat și nu am fost mușcat de un câine. Doamne, mulțumesc. De ce v-am zis de această întâmplare? În viața aceasta întâlnim situații dificile, situații de pericol și când suntem într-o situație unde suntem în pericol, bineînțeles, reacția noastră este de a ne proteja. În cazul acesta cu câinele care era amenințător, am fugit. În seara aceasta vom vorbi despre minuni. Titlul mesajului meu este Minuni au adrese. Dar înainte să încep mesajul, aș vrea să iau niște măsuri și să spun ce vreau să spun mai departe. Pentru unii dintre voi, poate va suna ceva de genul wow, Dumnezeu face minuni, eu nu mai am nimic de făcut. Nu asta este scopul mesajului meu. Da. Dar voi vorbi foarte mult despre ele, pentru că consider că astăzi se vorbesc foarte puțin despre ele. Și Dumnezeu este un Dumnezeu al minunilor și nu s-a schimbat. Deci după ce vei pleca de aici, dacă din întâmplare un câine sare la tine, nu spune, Doamne, fă acum o minune. Dacă ai picioare, aleargă. Da? Deci, bunul simț. Da? Deci, pentru asta v-am spus această întâmplare cu câine. Acum, o altă întâmplare care am avut când eram copil, m-am mutat și m-am dus să-mi vizitez prietenii mei care îi aveam, cu care mai alergăm, așa, și ei mă întorceau acasă și când mă întorceam către casă, m-au dus unde aveam să iau autobuz ca să mă duc la nou loc unde m-am mutat. Eram cu ei, am simțit un lucru ciudat care nu mi s-a mai întâmplat. Ei mă duceau și la un moment dat, deși eram prezent, aveam impresia că eram absent. Eram acolo fără să fiu acolo. Parcă eram într-o altă dimensiune, deși eram cu ei acolo. M-au lăsat, am luat rămas bun de la ei, am intrat în autobuz,
pentru că era capa de linie, așteptam să pornească autobuz și atunci s-a întâmplat un lucru care nu l-am mai trăit nici înainte, nici după. Un fenomen foarte ciudat, care a făcut să am o frică extrem de mare. Și anume, stând acolo pe banca autobuzului, e greu de explicat, dar încerc să explic aproape ce s-a întâmplat. Simteam că sufletul meu părăsea trupul meu. Și am zis, ce se întâmplă? Și automat, era mic, dar știam un lucru, că sufletul tău zice, se desparte de trupul tău, zici la revedere de lumea aceasta. Și am intrat în panică și am zis, dar ce să fac? Ce se întâmplă cu mine? Și aveam doar câteva secunde, trebuia să fac ceva. Și am început să zic, Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Ați înțeles? Ce am zis? Tatăl nostru, exact, Tatăl nostru. Atunci nu știam limba română, deci nu puteam să zic Tatăl nostru în limba română, da? Bun. Am spus această rugăciune, Tatăl nostru, că mama mi-a învățat această rugăciune. Deci când am intrat în panică, când am avut un dușman, când ai un câine, când am avut câinele în fața mea, am putut să fugă. Dar în momentul respectiv, sufletul meu părăsea trupului. Unde eram să fug? Unde aveam să fug? Și în fața acestui inamic nevăzut, dar periculos, singurul meu reflex, singurul meu sprijin, de fapt am cântat și mai devreme, singurul meu turn de scapare a fost Dumnezeu și pur și simplu am început să mă rog și să spun această rugăciune că am învățat, am început să zic, Tatăl nostru care este în cer. Deci pur și simplu am zis, era modul meu de a spune la Dumnezeu, Dumnezeu ajută-mă acum, am nevoie de tine. Și simțeam cum sufletul meu s-a reîntors în trupul meu. Nu știu ce s-a întâmplat atunci. Dar atunci, deși de multe ori am spus această rugăciune, am învățat-o la biserică, înainte de examen o spuneam, Tatăl nostru, fa să am o notă bună, am spus-o în multe împrejurări. Dar în ziua aceea am înțeles cât de puternică este rugăciunea. Pentru atunci. Apoi am înțeles și mai mult. Dacă vreți să ne ridicăm, voi citi un text și apoi mă voi ruga. Ioan 21, începând cu versetul 3. Ioan 21, începând cu versetul 3. Simon Petru le-a zis, mă duc să prind pește, mergem și noi cu tine. I-au zis ei, au ieșit și s-au suit într-o corabie și n-au prins nimic în noaptea aceea. Dimineața Iisus stătea pe țărm, dar ucenici nu știau că este Iisus. Copii, le-a zis Iisus, aveți ceva de mâncare? Ei au răspuns, nu. El le-a zis, aruncați mraja în partea dreaptă a corabiei și veți găsi. Au aruncat-o deci și nu mai puteau trage de mulțimea peștilor. Atunci ucenicul pe care îl iubea Iisus a zis lui Petru, este Domnul. Când a auzit Simon Petru că este Domnul, și-a pus haina pe el, s-a întins căci era dezbrăcat și s-a aruncat în mare. Amin. Hai să ne rugăm. Tată Ceresc, mulțumesc pentru această seară. Mulțumesc că putem să-ți cântăm și da, Tu ești turnul nostru de scapare. În Tine găsim scapare
de moarte, de păcat, de poverile care le întâlnim. Îți mulțumesc pentru toate persoanele care sunt în această seară aici. Mă rog să-mi dai cuvinte, că ei să fie binecuvântat, ei să fie zidit prin cuvântul Tău, în numele Lui Iisus. Amen. Luați loc, vă rog. Petru a vrut să prindă pești și toată noaptea au încercat. Deci probabil s-au plimbat acolo unde erau, au încercat să prindă pești și Biblia spune că nu au prins nimic. Dimineața Domnul Iisus, când s-a făcut dimineața, Biblia spune, dimineața Iisus stătea pe țarm, dar ucenici nu știa că este Iisus. Asta se întâmplă după înviere. Ei nu știau că era Iisus. Copiii a zis Iisus, aveți ceva de mâncare? Ei au zis nu. El a zis, aruncat mraja în partea dreaptă a corabiei și veți găsi. N-au prins pești, Domnul Iisus vine și vrea să-i ajute. Și zice, aruncați mraja, dar nu oriunde, în partea dreaptă a corabiei. De ce? Pentru că minunile au adrese. Și Domnul Iisus știa lucrul acesta. Minunile au adrese, în Scriptura minunile se întâmplă, dar când citim atent, se întâmplă mereu într-o împrejurare, într-un loc, asta numesc eu adrese. Suntem în 2019. De ce aș vorbi de minuni astăzi? Oh, Glenn, de ce am vorbit de minuni? Avem doctor foarte bun, știința evoluat, avem telefon, avem tehnologie, avem mașini performante, avem avioane. De ce am vorbit de minuni? Da, pe vreme de atunci când se plimbau cu caruți, da, poate ei aveau nevoie. Dar noi, de ce să vorbim de minuni? Vreau să spun, cu toată tehnologia noastră, cu toată dezvoltarea care am ajuns, știința, tehnologia și tot ce vreți voi, suntem departe de ce poate să facă Dumnezeu. Și avem nevoie de minunile lui Dumnezeu în viața noastră. Vreau să vă citesc un text. Un alt text din Evrei 2. Evrei 2, capitolul 10. Spune așa. Se cuvenea în adevăr că acela pentru care și prin care sunt toate și care voia să aducă pe mulți fii la slavă. Cel pentru care și prin care sunt toate lucrurile, cine este? Poftim? Iisus. Biblia spune despre Dumnezeu că Dumnezeu a vrut să ducă mulți fii la slavă. Vrea să ducă mulți fii la slavă. Acum, tu poți să-ți dorești acest plan al lui Dumnezeu pentru viața ta sau nu. Dar există doar două locuri unde noi ajungem după ce murim. Chiar azi dimineața eram în cimitir. Bine, nu m-am dus să mă plimb, am însoțit pe cineva acolo. Nu caut inspirație acolo, stați liniștiți. Dar te da de gândit, când mă plimbam acolo, vedeam pozele, zic, îți dai seama, oamenii ăștia au trăit, au avut moment de tristețe, bucurii, speranțe, dar acum s-a terminat. Viața omului este trecătoare. După ce plecăm de aici, există doar două locuri unde putem să fim. În slavă cu Dumnezeu sau în iad. Bine, aștept mai întâi locuința morților, dar la final asta se întâmplă. Ori suntem în slavă cu Dumnezeu, ori suntem în iad. Dar Biblia ne spune că Dumnezeu vrea să aducă mulți fii la slavă. Deci Dumnezeu are un plan. Și anume, voi lua pe acești oameni păcătoși, acești oameni rebeli și voi face din ei
copii mei, care vor fi sfinți, care vor străluci ca mine. Asta e planul lui Dumnezeu. Dar ca să iei un păcătos, un răzvrătit, să faci din el un sfânt, nu este o sarcină ușoară. Nu este un lucru simplu. Și acest plan al lui Dumnezeu pentru noi, în acest plan al lui Dumnezeu pentru noi, pentru cei care l-ați primit pe Iisus, pentru cei care vreți și voi planul lui Dumnezeu pentru viața voastră, care este de fapt cel mai bun lucru care vi se poate întâmpla, Dumnezeu are un plan, Dumnezeu are un traseu și în acest plan, în acest traseu, minunile nu sunt o opțiune, sunt obligatorii. Și o să vă spun de ce spun asta. Mă duc mai întâi în Vechiul Testament. Pentru că ei sunt o imagine a ceea ce se întâmplă astăzi la copiii lui Dumnezeu. Când poporul evrei erau esclavi în Egipt, Dumnezeu l-a trimis pe Moise și îi spune, uite, am văzut suferința poporului, am venit să-l scot de acolo și să-l duc într-o țară unde curge lapte și miere. Și asta este planul lui Dumnezeu. Zice, iau acest popor care sunt sclavi și le voi duce într-o țară unde curge lapte și miere. Vă întreb, acest lucru s-a făcut fără minuni? Nu. Nu. Deja ca să iasă din Egipt, Dumnezeu a trebuit să intervină. Ce numesc eu minuni, definiția mea despre minuni e pur și simplu aceasta. Intervenția supranaturală a lui Dumnezeu pe pământ. Ca să le scoată de acolo, Dumnezeu a trebuit să intervină. Când au ieșit de acolo, Moise ajunge în fața Mare Roșie. Cine a spus lui Moise să se ducă acolo? Dumnezeu a ales traseul. Deci Dumnezeu știa, Moise, te trimit în această direcție, dar eu știu că vei întâlni acolo un obstacol care, omenește vorbind, nu vei putea trece de ele. Dar sunt cu tine. Și pas cu pas, până să ajungă ei în țara făgăduită, au avut nevoie de intervenția lui Dumnezeu. De intervenția supranaturală a lui Dumnezeu. Hai să iau Domnul Iisus. Aș putea merge în Biblie să iau mai multe exemple, dar hai să luăm Domnul Iisus. Oare Domnul Iisus putea să împlinească misiunea Lui fără intervenția supranaturală a lui Dumnezeu? Nu. Unii dintre voi o să spuneți, Glenn, asta este Iisus. Noi suntem... Noi ce suntem? Dacă zicem că suntem ucenicii lui Iisus, iată ce zice Domnul Iisus despre minuni. Și aici aș vrea, sunt două texte care aș vrea să-ți citesc cuvintele Domnului Iisus despre minuni. Și de ce vreau să ascult de ce Iisus spune despre minuni? Pentru că este expertul numărul 1 a minunilor. Nu vreau să ascult să-mi spună cineva despre minuni, cineva care nu a înviat un mort. Vreau să ascult cel care a înviat un mort, pentru că știe despre ce vorbește. Domnul Iisus a făcut așa multe minuni că Biblia spune, dacă s-ar fi scris, cărțile care s-ar scrie nu ar încapa în lume. Este expert numărul 1 despre minuni. Deci dacă vrei să auzi despre minuni, dacă vrei să știi adevărul despre minuni, nu ascult teologi, nici nu mă ascult pe mine sau nu știu pe tine, ascultă ce spune Iisus. Și vreau să citesc două texte. Ce zice Iisus despre minuni. Primul text, de cei care sunt cu mine aici la Speranță, știți deja. Marcu 16, îl citesc textul ăsta tot timpul. Apoi le-a zis, duceți-vă în toată lumea și propovăduiți Evanghelia la orice faptură. Cine va crede și se va boteza va fi mântuit, dar cine nu va crede va fi ostenit.
Iată semnele care vor însoți pe cei ce vor crede. În numele meu vor scoate draci, vor vorbi limbi noi, vor lua în mâna șarp. Dacă vor bea ceva de moarte, nu îi va vătăma. Își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavi se vor însănătoși. Așa vorbește expertul în minuni. Zice, voi mergeți, predicați Evanghelia, dar aici nu vorbește despre ce o să facă ucenicii lui. Aici vorbește despre ce o să facă cei care o să creadă în mesajul ucenicii lui. Dar de ce Domnul Iisus vorbește despre asta? Putea să spună, cel care crede și se va boteza este mântuit, punct. Putea să se oprească acolo. Dar de ce nu se oprește acolo? Pentru că știe, viața la care sunt chemat ucenicii lui este o viață unde este nevoie de intervenția supranaturală a lui Dumnezeu. Și mereu am zis și o să zic din nou. Dacă îmi spui, stai puțin. Bun, ok, nu vorbește de ucenicii lui, de cei care o să creadă în ceea ce spun ucenici, dar probabil asta e bine pentru prima generație. Problema dacă gândești așa, el zice așa, cine va crede și se va boteza va fi mântuit. Dacă cineva crede și se va boteza va fi mântuit, este valabil și astăzi. Da? Restul. Pentru că zice, cine crede și este botezat este mântuit. Iată semnele care vor însoți cei care vor crede. Dacă prima frază este valabilă, nu poți să spui că a doua nu este valabilă, pur și simplu pentru că ne este greu să credem asta. Expertul în minuni spune, de fapt aici îmi place, Domnul Iisus spune, eu plec, dar când plec, minunile nu pleacă cu mine, dimpotrivă, se multiplică. Se multiplică, pentru că acum nu numai eu, nu numai voi 12 sau 70, acum toți care o să audă mesajul ăsta, care o să creadă în el, și ei vor face. Când plec, nu se termină, se multiplică. Și acest lucru are sens. Pentru că Domnul Iisus, când El facea minunile, spunea așa, eu nu fac, spune când a fost acuzat, tu faci minuni pentru că lucrezi cu puterea lui Belzebul. Și el zice dacă eu fac așa, fii vostru prin cine îi fac, și apoi zice, dacă prin degetul lui Dumnezeu, dar prin Duhul Sfânt, eu scot draci, atunci împărația lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Domnul Iisus, El singur recunoaște că ceea ce facea prin puterea Duhul Sfânt. Și atunci, El spune la ucenici, este mai bine pentru voi să mă duc ca Tatăl să trimită Duhul Sfânt. Dacă prin Duhul Sfânt prin care El facea minuni, acum suntem, hai să zic, în perioada în care Duhul Sfânt este pe pământ, n-are cum să fie mai puține minuni, trebuie să fie mai mult. E logic. Și o să spui, de ce nu vedem? Pentru că nu înțelegem că minunile au adrese. Și nu cunoaștem adresa lor. Am zis, o să citesc două texte. Un alt text este în Ioan, capitolul 14. Din nou vorbește expertul în minunilor. Ce trebuie să înțelegem este felul următor. Când Dumnezeu vorbește, nu vorbește în contextul, cum să zic, El nu este limitat de spațiu și timp. Dumnezeu nu este om. Și de asta trebuie să înțelegem că unele lucruri care le spune Dumnezeu ne depășesc pur și simplu. Pentru că Dumnezeu nu este om. Da? Și asta ce spune Domnul Iisus aici m-a depășit, continuă să mă depășească, dar zic, dacă Domnul Iisus a spus așa, înseamnă că este așa. Ne este ușor să spunem, să citim despre oameni din Biblie și să zicem, el nu s-a încrezut în Dumnezeu aici, poporul nu s-a încrezut în Dumnezeu aici, aici poporul n-a crezut cuvântul lui Dumnezeu, a fost necredincios. Acum o să citesc un cuvânt și o să te întreb, noi mai credem ce a zis Iisus aici?
Ioan 14. Versetul 11 să încep. Credeți-mă, eu sunt în Tatăl și Tatăl este în mine. Credeți cel puțin pentru lucrările acestea. Adevărat, adevărat vă spun că cine crede în mine va face și el lucrările pe care le fac eu. Ba, încă va face altele mai mari decât acestea, pentru că eu mă duc la Tatăl. Din nou zice, eu plec, dar nu se termină. Cei care cred în mine vor face, dar de fapt nu doar că vor face ceea ce fac eu, vor face mai mult. Când citesc acest text, capul meu face așa. Zic, cum se poate, Doamne? Cum? Ce spui aici? Da, așa este. Nu am nevoie de o versiune în ebraică. În ebraică spune la fel. În greacă spune la fel. În congoleză spune la fel. În limba română spune la fel. Și atunci, de ce nu le trăim? Pentru că minunile au adrese. Știu că timpul i-a înaintat, o să fac posibil să ajungem unde trebuie să ajungem. E un text care vom citi, unde, să zic, va rezuma, de fapt, adresele unde se află minunile. Sunt multe texte, dar aleg acest text. Dar înainte să-l citesc, există un adevăr foarte important de înțeles. Sau să ne reamintim, sau să le înțelegem. Este că Dumnezeu este ordonat, Dumnezeu este un Dumnezeu a ordinii și când a creat cerurile și pământ, a așezat fiecare lucru la locul lui. Fiecare lucru la locul lui. Da? Și în moment de față, deși suntem toți în același clădire, aici, acum, dar noi nu suntem tot, din punct de vedere spiritual, noi nu suntem toți în același loc. Suntem toți, de exemplu, în același clădire, dar nu suntem toți în același loc. În Apocalipsa, o să mă întorc la text, că vreau să-l citesc, dar doar să citesc acest text în Apocalipsa. În Apocalipsa, Domnul Iisus, de exemplu, spune așa, Apocalipsa 3, versetul 17, zice, pentru că zici, sunt bogat, m-am îmbogățit și nu duc lipsa de nimic și nu știi că ești ticalos, nenorocit, sărac, orb și gol. La una din biserici, Domnul Iisus spune așa, tu spui, hai să zic, e aici, zice, tu spui aici, m-am îmbogățit, n-am nevoie de nimic, sunt așa. Asta e ceea ce se vede din punct de vedere fizic. Dar spiritual, Domnul Iisus spune, dar tu de fapt nici nu știi că nu ești bogat, ești sărac, ești gol. Tu nu știi starea ta adevărată. Suntem toți aici în acest loc, îmbrăcați tot, dar din punct de vedere al lui Dumnezeu, unii aici sunt săraci și goi. Pardon. Suntem toți aici în acest loc, unii aici sunt mai aproape de Dumnezeu, alții sunt mai departe de Dumnezeu. E foarte important să înțelegem asta, că deși fizic suntem într-un loc, din punct de vedere spiritual, sufletul nostru, Duhul nostru, poate să fie în alt loc. Putem să credem că suntem bine, când de fapt nu suntem bine. Poți să crezi că, de exemplu, pentru că mergi la biserică și ești religios, că ești aproape de Dumnezeu. Nu neapărat. Deci, poți să crezi că ești aici,
când în realitatea spirituală ești acolo. Sper să ajung la textul meu, dar trebuie să citesc mai întâi un text și apoi ajung la textul unde vedem adresele. E un text, e o întâmplare foarte cunoscută. În 2 Împărați 6, citim acolo, deci vedem acolo armata lui, inamicul lui care înconjoară pe Elisei, vrea să-l prindă, nu am timp să merg în toată întâmplarea, dar o cunoașteți voi care ați citit Biblia. Ce mă interesează? Versetul 16. El a răspuns, nu te teme, căci mai mulți sunt cei cu noi decât cei cu ei. Elisei s-a rugat și a zis, Doamne, deschide ochii ca să vadă. Și Domnul a deschis ochii slujitorului care a văzut muntele plin de cai și de care de foc împrejurul lui Elisei. Când Elisei vorba cu slujitorul lui, unde era slujitorul lui? Vă întreb. Lângă el. Ok, bun. Deci slujitorul lui e lângă el. Ăsta se speră, ce o să facem? Uite armata, bine, nu voi armata, alții. Uite armata care ne-a înconjurat, inamicul lui. El panică. Elisei spune, nu te teme, cei care sunt cu noi sunt mai mult decât cei care sunt cu ei. Și el, probabil, ăsta zice, ai îmbătrânit? Adică cine e cu noi? Sunt doar tu și eu, cine e cu noi? Ok. Și Elisei zice, tu nu înțelegi încă. Doamne, deschide ochi să vad. Deschide ochi. Și Biblia spune lucrul următor. Dumnezeu a deschis ochii lui. Și ce a văzut? Ce a văzut? Cai și cai de foc. Unde? Poftim? Unde? În jurul lui Elisei. În jurul lui Elisei. Mă așteptam să se spună, a văzut cai și carele de foc în jurul lor. Dar Biblia zice în jurul lui Elisei. Pe cum? Unde vine spațiul de să încapă cai de foc? Cum? Era unul lângă altul. Pe ce se întâmplă? Fizic, el era lângă Elisei. Dar spiritual, hai să văd, ajungi până aici? Ok, bun. Spiritual. Când i s-a deschis ochii spiritual, ok, scuze să nu cazi Glenn, că o să râdă prea mulți aici. Când s-a deschis ochii lui spiritual, el nu mai era lângă prorocul, pentru că asta era locul lui adevărat, era departe de proroc. Și de asta, în lumea spirituală, exista distanță în care putea să vadă armata îngerilor care era în jurul lui Elisei. Dacă eu eram Gehazi, aș fi zis, dar de ce sunt doar în jurul tău? Dar în jurul meu, cine este? Ok? Deci, asta e foarte important. Tu poți să te crezi aici, când cu adevărat ești acolo. E important să înțelegi asta, pentru că ce o să spun mai departe, s-ar putea să spui, pe eu știu adresa aceasta. Eu am fost la această adresă minuni, dar nu am văzut nimic. Ai crezut că ai fost, pentru că dacă ai fi fost cu adevărat, ai fi văzut ceva. S-ar putea să crezi că ești la adresa asta, când de fapt tu ești acolo. Tu nu știi că ești orb, gol, sărac, când tu de fapt crezi că ești bogat și că ești bine. Pentru că adresele despre care o să vă vorbesc nu sunt lucruri noi. Nu e vorba de Jupiter, nu e vorba de Marte, nu e vorba... Sunt lucruri care mulți dintre voi o să spune, da, cred că știu. Dar într-adevăr, doar crezi că știi. Dar s-ar putea să crezi că știi când de fapt tu ești acolo. Asta e foarte important. Ok, în sfârșit, ajung la textul. Este un text foarte cunoscut, oricum.
Apropo de ce-ați mimat, de fapt ce-ați mimat, da, câțiva au mimat despre anumite întâmplări din Scriptură și întâmplările care au mimat, vedem că învățam mult despre, din nou, despre acest lucru, minuni la o adrese. De exemplu, ce a mimat Felix, mai știți ce era? Vreau să repet, nu, eu nu pot să mă mișc. El mimează prea bine. Despre ce a mimat el? Ok, scaldătoare, exact, scaldătoare. Avem această întâmplare în Scriptura unde vedem că era un loc unde din când în când un înger cobora și se atingea de apă. Și primul care s-a aruncat în apă era vindecat. Dacă tu trăiai atunci și ziceai, Doamne, dar noi mergem la sinagogă trebuie să ne faci bine. De ce să mergem la scaldătoare? Minuni la o adresă. Minuni la o adresă și Dumnezeu e Cel care alege adresă, nu tu. Noi de multe ori vrem să alegem adresă. Nu. Minuni la o adresă și o să vedem care sunt, dar e important să știi, Dumnezeu e Cel care alege adresele, nu tu. O altă întâmplare care s-a mimat era despre... Cum faceai tu? Asta nici nu mai știu cum faceai. Așa. Ok. Despre ce era când a mimat despre... V-ați dat seama despre cine era vorba? Ilie și Corbi. Super! Ilie și Corbi. Când nu o să mă duc să mai citesc acolo, dar știți întâmplare, că vreau să citești textul ăsta. Este foamete și Dumnezeu vrea, într-un mod supranatural, da, să lucreze în viața lui Ilie. Și îi spune așa, Ilie, uite, du-te acolo, pentru că acolo am poruncit corbilor să te hrănească. Dumnezeu nu poate să zică, Doamne, tu știi unde sunt, trimite corbi aici. Nu. Minuni la o adresă și Dumnezeu alege adresa. Tu trebuie să te duci la adresa care Dumnezeu ți arată. Doi Cronici 7:14. Aici vom vedea adresele unde se află minune. De fapt, minunile. Minunea au adrese. 2 Cronici 7:14. Care cunoașteți. Zice așa. Dacă poporul meu peste care este chemat numele meu se va smeri, se va ruga, puteți repeta după mine, se va smeri, se va ruga, va căuta fața mea și se va abate de la căile lui rele. Dumnezeu zice, dacă poporul face asta, Dumnezeu zice așa, îl voi asculta din cerul, îl voi ierta păcatul și voi tămădui țara. Adică, dacă citești tot capitolul, Dumnezeu zice, orice ar fi situație, păcatul, boale, foame, orice ar fi situație, dacă voi faceți asta, eu voi interveni. Voi ierta, voi vindeca țara, voi interveni într-un mod supranatural. Prima adresă despre care îmi spune acest text este asta. Dacă poporul meu se va smeri. Un motiv pentru care unii nu experimentat puterea supranaturală lui Dumnezeu în viața voastră este că nu vreți să vă smeriți. Există un aspect în viața voastră unde nu vreți să vă smeriți. Este un om care se numește Naaman. Știți de ce Naaman era să-și piardă vindecarea supranaturală din partea lui Dumnezeu? Știți de ce? Mândrie. Minuni la o adresă. El a auzit, există un om în Israel
care dacă te duci la el, te va vindeca de lepra ta. Face călătorie, ajunge mai întâi la rege. Regele îi spune, ai greșit adresa, eu nu pot, bine, nu îi zice așa, dar eu merg acum repede. Regele îi spune, eu nu am cum să te ajut, într-un fel. Și apoi prorocul zice, trimite la mine. Deci Naaman se duce la rege, rege zice, nu, du-te la proroc, ok. În sfârșit se duce la proroc, prorocul nici nu iese afară și trimite un băiat care zice, duce și scaldă-te de 7 ori în Iordan și vei fi curat. Minuni la o adresă, nu aici o să fii vindecat, acolo, du-te acolo, spală-te. Naaman s-a supărat și a plecat supărat, zice Biblia. Și zice, ce? De unde vin? Nu există ape, nu sunt râu. Nu putea să mă spăl acolo și să mă fac bine. Oare râurile care noi le avem acolo nu sunt mai bune decât Iordanul acesta? Eu credeam că prorocul trebuia să vină el însuși, că doar eu sunt marele general, Naaman. Trebuia să vină el, mândrie. Și el se ducea, din cauza mândriei, nu voia să se ducă la adresa minunei lui. Și se ducea supărat. Dar a avut oameni în jurul lui care i-au zis, stăpâne, dacă el ți-ar fi zis să faci un lucru greu, l-ai fi făcut, cu atât mai mult să faci ce ți-a spus, scaldă-te. Dar ce îmi place, mergeți și citit acolo, este în 2 Împărat, capitolul 5. Biblia spune un lucru foarte interesant. Când a ajuns la ape, Biblia zice, Naaman a coborât din carul lui. Carul mândriei. Dacă poporul meu se va smeri. Și Dumnezeu începe aici. De ce? Pentru că Biblia spune, Dumnezeu rezistă celor mândri. Uneori te rog, zic, Doamne, cum spunea fratele Tony mai devreme, aștept ceva. Doamne, am nevoie de asta, mă rog, aștept asta. Dar dacă nu înveți să te smerești, o să aștept încă mult. Și o să spun, pe asta era Naaman. Glenn, eu nu am un car de unde să cobor. Nu, eu am doar Mercedes, dar nu car nu. Hai să ajung un pic la biserică, că asta este un punct foarte important. Să ne smerim înaintea lui Dumnezeu. Noi avem cântece. Biblia spune așa, doresc că oamenii să-și ridice mâinile curate către cer, să se roage, să le înalțe pe Dumnezeu. Okay. Și noi avem cântece unde zice, ridică mâinile noastre, înălțăm numele Sfânt. Eu mă gândesc, știți că îngerii ne privesc, mă gândesc la o conversație între 2 îngeri. Unul zice, vino să-ți arăt ceva. Uite. Ce? Păi uite, ascultă ce cântă. Și uite-te la ce fac. Și celălalt înger se uită, zice, probabil au proteze, nu sunt mâini reale. Și asta zice, nu, cum, nu vezi că nu sunt proteze, că nu înțeleg de ce nu a ridicat mâinile, dacă ei cântă, ridică mâinile. Știți de ce nu ridica mâinile? E o formă de mândrie. Zice, o să ridic mâini, pot să mă vadă colega, o să mă vadă șeful, o să mă vadă fata asta de care îmi place, o să zic, asta e un pic nebun. Mândrie. Și aș lua multe alte exemple cum mândria se manifestă în viața noastră. Nu trebuie să fii un om bogat care își arată ca își etalează bogății ca să fii mândru. Sunt multe aspecte unde putem să fim mândri. Chiar și în laudă și închinare. Modul cum ne închinăm. Ne interesează ce gândește celălalt. Dar hai să învățăm de la David. Când el se închina lui Dumnezeu, nu le interesa ce gândeau slujnicele lui, nici ce gândea soția lui. Pentru că el zice, sunt înaintea lui Dumnezeu.
minunile au adrese, dacă nu învățăm să ne sperim, dacă nu învățăm să ne facem mici înaintea lui Dumnezeu, o să fie greu. O să fie greu. Minunile au adrese. Biblia, de exemplu, spune, dacă cineva este bolnav, să cheme bătrâni în adunare și să se roage pentru el. Dar bolnav nu înseamnă neapărat bolnav cu sănătate. Poate ai o problemă. Unii nu o să se ducă să ceară ajutor. Frații, rugați-vă pentru mine. De ce? Mă descurc singur, sunt tare, sau de ce? Nu prea îmi place cum este coafat el, cum să mă duc să avem preferințele noastre. Nu prea îmi place de prezbiterul ăsta, sau de pastor, sau de fratele ăsta. Cum să mă duc la el să-mi spun, roagă-te pentru mine. Avem mândrie în multe forme. Și Naaman era să treacă lângă vindecarea lui. Nu pentru că Dumnezeu nu vrea să-l vindece, dar pentru că nu a vrut să se smerească. Dumnezeu să ne ajute să învățăm, să coborâm din carul mândriei noastre și să intrăm acolo unde Dumnezeu ne cheamă. Și atunci vom experimenta minunea lui Dumnezeu. Apoi zice, deci zice primul lucru, se va smeri și apoi zice, se va ruga. Aveți o memorie extraordinară. Foarte bine. Se va ruga. E important să ne smerim înainte să ne rugăm. Se va ruga. Asta este o altă adresă al minunilor, rugăciune. Și uite, spui, da, eu mă rog. Da, poate te rogi și crezi că ești aici, când înaintea lui Dumnezeu ești acolo. Domnul Iisus e exemplu suprem. Dacă studiem viața lui, da, e o viață plină de minuni. Dar de ce? Domnul Iisus se ruga. Și se ruga, și se ruga, și se ruga. Petrecea chiar și nopți întregi doar să se roage. Pentru noi, 2 ore la unison e mult. Dar 3 ore la cinema nu e mult. Pe de unde mai vrei o minune? Nu, serios. De unde mai vrei o minune? Pentru anumite lucruri, 3 ore, 4 ore, nu este o problemă. Când e vorba de Dumnezeu, fii la timp, Doamne, mai ai 5 minute să face 2 ore, am alte treabă de făcut. Pe de unde minune? Domnul Iisus se ruga. Da? Pentru această adresă aș vrea să ne gândim la o femeie, Ana, care aștepta un copil. Era în așteptare. Și poate ești în așteptare, nu știu ce aștept. Dar cred că fiecare avem o așteptare de la Dumnezeu. Ea era în așteptare și tot aștepta copilul și tot aștepta și nu se întâmpla nimic. Și mai rău, rivala ei, Biblia zice, o înțepa. Nu cu cuțitul, cu cuvintele. Nu cu cuțitul, probabil alapta copilul și se ducea din adâns lângă Ana. Da, bebeluș, ce mai faci? Da, mănâncă bebeluș. Și face lângă ea. Da? O înțepa. Și ea sufera. Într-o zi s-a dus la templu. Și Biblia spune despre ea, fiindcă stătea mult în rugăciune. Biblia spune 1 Samuel, versetul 10, zice așa, și Ana se ruga Domnului cu suflet amărât și plângea. Versetul 12, fiindcă ea stătea multă vreme în rugăciune înaintea Domnului, Ilie se uita cu băgare de seamă la ea. Ana vorbea în inima ei și numai buzele se mișca, dar nu i s-a auzit glasul. Eli credea că era beată. Omul lui Dumnezeu, preotul care zi de zi vede oameni care vin și se roagă, Dar în ziua aceea vede o femeie, zice,
tu ai băut prea mult palincă, bine, nu îi zice chiar așa, dar cam așa ceva, nu știu dacă ei aveau palincă acolo, dar zice, tu ai băut, ești beată. Cum de el nu a recunoscut că ea se ruga? Ți-ai pus vreodată această întrebare? Cum el a crezut că ea este beată? Dar ea de fapt se ruga. Pentru că s-a rugat într-un mod care el nu a mai văzut. S-a rugat într-un mod unde în exteriorul ei lucrurile nu mai erau așezate. Cravata, să fie aici. Nu mă interesa exteriorul. Legătura ei cu Dumnezeu. Și el a crezut că este beată. Dar această rugăciune intensă, mult timp înaintea Domnului, a adus minunea în viața ei. A ajuns la adresa minunii. A adus minunea în viața ei, pentru că mai departe luăm așa, citim așa despre ea. Ea a zis să capete, versetul 18, să capete roaba ta, trecere înaintea ta, și femeia a plecat, a mâncat și fața ei n-a mai fost aceeași. S-a rugat și ceva s-a întâmplat. Când te rogi din toată inima, ceva se întâmplă în viața ta. Nu poți să te rogi din toată inima, să continui să-L cauți pe Dumnezeu, să stai multă vreme, nu înaintea Facebook, dar înaintea Domnului. Și să nu se întâmple ceva, nu se poate. Trebuie să fim, să ne gândim uneori, să ne gândim, știi? Spui așa, ok, eu pot să stau 2 ore, 3 ore să fac nu știu ce, dar nu pot să stau 3 ore înaintea lui Dumnezeu. Și totuși vreau că Dumnezeu să facă ceva pentru mine. Vreau că El să intervine în mod supranatural. Nu știu, suntem aproape 7 miliarde aici pe pământ. Gândește-te că nu ești singur sau singură cu problema ta sau cu așteptarea ta. Probabil pe pământul ăsta, în același timp ca tine, sunt milioane de oameni care au același așteptări. Vreau să mă căsătoresc. Pe nu ești singur sau singură. Sunt mulți. Vreau să fiu vindecat. Pe nu ești singur sau singură. Sunt mulți. Vreau asta, nu este, problema ta nu este originală. Noi, pentru că avem o părere așa mare despre noi, credem că problema noastră e originală, suntem singuri. Nu, suntem mulți. Bun, dacă sunteți milioane cu același problemă și fără niciun motiv, Dumnezeu vine și răspunde la problema ta, este nedrept. De ce doar la problema ta și nu la celorlalți? Și Biblia spune clar, Dumnezeu nu face favoritism, nu are partenere, nu are copii favorit, nu face favoritism. Vrei să intervine în viața ta? Fă ceva diferit de ceilalți. Roagă-te diferit de ceilalți. Ceilalți se roagă 5 minute, tu roagă-te 2 ore, 3 ore. Pentru că rugăciune este o adresă unde se întâmplă minuni. Am auzit de multe ori pe nu contează timpul în rugăciune, contează calitatea în rugăciune. Bun. Ești mai înțelept că Domnul Iisus? Dacă Domnul Iisus se ruga nopți întregi, ore întregi, tu crezi că știi ceva care Iisus nu știa? Dacă se ruga așa de mult e pentru că rugăciune cere timp. Când noi ne rugăm 5 minute, 10 minute și credem că vom împlini voia lui Dumnezeu, vom face planul lui Dumnezeu în viața noastră, de fapt, fără să ne dăm seama, e ca și cum spunem la Domnul Iisus, Doamne Iisuse, noi știm ceva ce tu nu știai. Tu pierdeai timpul când te duceai să te rogi 3 ore, 4 ore, că noi putem trăi și viața lui Dumnezeu fără asta, nu avem nevoie de asta. Acum nu zic că tu te vei ruga 4 ore sau 5 ore exact ca Iisus, dar înțelege-mă, dăm prea multă puțină importanță la rugăciune. Domnul Iisus a zis măcar un ceas. Să ne ajute să ne rugăm măcar un ceas. Smerenia, a se smeri, rugăciune.
multe texte din Biblie, multe minuni s-au întâmplat când oameni s-au rugat. Și apoi zice, va căuta fața mea. Pentru că timpul e înaintat, o să spun doar întâmplările, nu să mă mai duc în text. Zice, va căuta fața mea. A căuta fața lui Dumnezeu se referă să căutăm, să aflăm ce spune El despre un lucru. Care este voia Lui într-o împrejurare anume. De multe ori ne apropiem de Dumnezeu și zicem, Doamne, vrem asta, Doamne, fă asta, Doamne, vreau asta, Doamne, fă asta. Și uneori îmi vine să mă gândesc, probabil la un moment dat Dumnezeu zice, ok, tu tot timpul vii să-mi spui ce vrei tu, dar nu te oprești un pic să afli ce vreau și eu, ce am și eu pentru tine. A căuta fața lui Dumnezeu. Într-o împrejurare, poporul lui Dumnezeu mergea la război, n-au găsit apa timp de 7 zile și era o mare problemă pentru ei. Și unul din regele zice, Domnul ne-a adus aici și ne dă în mâinile dușmanilor noștri. Pentru că situația, în mod aparent, așa era. 7 zile n-au găsit apă, au zis, unul zice, nu cred că Dumnezeu e cu noi, de fapt chiar Dumnezeu face să pierdem războiul. Dar era unul care a vrut să caute fața lui Dumnezeu și a zis, nu-mi place concluzia ta, nu este aici un om prin care să consultăm pe Dumnezeu, să aflăm ce zice Dumnezeu în situația aceasta. A căuta fața lui Dumnezeu. Uneori, ce va aduce soluția e când noi vom căuta fața lui Dumnezeu, adică vom căuta să aflăm, Doamne, Tu ce zici în această situație? Care este cuvântul Tău? Sau Tu ce gândești aici? Care este voia Ta? Ca poporul va căuta fața mea. Eu, de exemplu, v-am mai spus asta, dar așa am învățat, deci vă mai spun, eram tot timpul bolnav înainte să mă întorc la Dumnezeu. M-am întors la Dumnezeu, tot mă îmbolnaveam și zic, stai puțin, eu citesc, Iisus face minuni, Iisus vindecă. Dar, Doamne, Iisus suferă acum, nu pot să mă vindeci, vindecă-mă, te rog, vindecă-mă, te rog. Și eram bolnav mai departe. Și m-am rugat de multe ori și mai departe eram bolnav. Până în ziua, am auzit, unii mi-au zis, nu, Domnul lucrează în tine răbdare, probabil ai păcătuit sau nu știu ce, în fine. Am auzit multe. În fine, apoi am zis, ok, am învățat și eu să citesc. Hai să citesc ce zice cuvântul lui Dumnezeu. Am început să caut fața lui Dumnezeu legat de problema mea, legat de situația mea. Uneori te rogi, nu ai răspuns. Caută fața lui Dumnezeu, începe să te duci în Scriptura. Doamne, ce ai zis despre asta? Sunt alte persoane care s-au aflat în situația asta. Bine, nu cauta exact mot situația ta, dar ceva asemănător. Doamne, Tu ce zici? Roagă-te! Caută fața lui Dumnezeu. Ce zice Dumnezeu? Pentru că eu m-am rugat mult timp, Doamne, fă-mă bine, tot eram bolnav. Când am căutat fața lui, adică atunci când am căutat să aflu ce zice El. Și mereu când zic asta, precizez. Pentru mine, când am citit, într-o zi, zic, Doamne, mulțumesc. Acum știu un lucru. Tu vrei că eu să fiu sănătos. Asta am înțeles eu. Asta am primit eu. Din moment ce am înțeles voia lui Dumnezeu pentru mine, ce zice Dumnezeu pentru mine, am făcut doar o singură rugăciune. Am zis, Doamne, mulțumesc, îmi încredințez sănătate în mâinile Tale. S-a terminat, nu am mai îmbolnăvit. Dar, deși înainte mă rugam, dar nu se întâmpla nimic. Dumnezeu aștepta să caut fața Lui. O altă adresă a minunilor, caută fața lui Dumnezeu. Doamne, ce zici Tu aici? Doamne, care este voia Ta aici? Doamne, care e lucru specific care îmi spui mie în situația aceasta? Nu la general, personal mie. Foarte important. Și apoi, o altă adresă minunilor se va abate de la caile lui rele. Biblia spune foarte clar, păcatul e acela care pune un zid de despărțire între noi
și Dumnezeu. Nu poți să te aștepți la 1 minut de la Dumnezeu dacă acest zid de despărțire, zidit de păcat, nu este distrus, nu este dat jos. Dar îmi place această progresie. Te smerești, te rogi, cauți fața lui Dumnezeu, ai și putere să te lași de păcat. Și Dumnezeu lucrează. Adresele au o minune. Nu, minunile au adrese. N-ați fost atenți. Minunile au adrese. Asta e semnul că mă îndrept spre sfârșitul mesajului. Minunile au adrese și sunt clare în Scriptură. Întrebarea este, ne vom duce la acele adrese? Ne vom smeri? Ne vom ruga cu intensitate cum s-a rugat Ana? Vom căuta oare fața lui să aflăm care este voia lui, ceea ce spune el? Și ne vom abate de la caile noastre, de la păcatele noastre. Mă întorc cu primul verset care l-am început, cu care primele versete. Biblia spune, Dumnezeu a vrut să aducă mulți fii la slavă. Ca Dumnezeu să aducă mulți fii la slavă, să poate împlini planul acesta, Biblia spune că Dumnezeu l-a trimis pe Fiul Său, Iisus Hristos. A trebuit să se întâmple o minune. Pentru că o femeie, cum on appelle ça, o femeie fecioară, Maria, a născut un fiu. Asta este o minune. Da. Planul lui Dumnezeu pentru noi, pentru a ne salva, pentru a ne mântui, este o minune, care se numește Iisus Hristos. De fapt, dacă te duci la fiecare din adresele care am citit, îl vei întâlni pe Iisus Hristos. Iisus Hristos este omul care a fost cel mai smerit. Biblia spune, El care exista în slavă s-a smerit și s-a făcut om. Nu există mai smerit decât Iisus. Când te duci la adresa numită smerenie adevărat, găsești o persoană, Iisus Hristos. Biblia spune, de fapt, citim în Evangheliile, că Iisus se ruga. Nu exista un om care s-a rugat mai mult decât Iisus. Când te duci la această adresă rugăciune, te vei întâlni cu un om care se numește Iisus Hristos. Dacă există un om care a căutat fața lui Dumnezeu, care a vrut să facă numai voia lui Dumnezeu, este Iisus. De fapt, chiar Iisus spune, Fiul nu face nimic decât ce îl vede pe Tata făcând. El căuta necurmat voia lui Dumnezeu, fața lui Dumnezeu. Când te duci la această adresă, cu El te întâlnești. Și apoi știm despre Iisus, că este mielul lui Dumnezeu, fără păcat. Fără păcat. Noi trebuie să ne abatem de la păcat, dar El este fără păcat. Și a murit pe o cruce, această minune extraordinară, Iisus Hristos. De ce? Că noi să trăim o viață de minune. Hai să ne plecăm capete și să ne rugăm. Adresele minunile au adrese. Câțiva persoane sunt atente. Minunile au adrese. Și în seara aceasta am vorbit de faptul că Dumnezeu vrea să aducă mulți fii la slavă și în planul lui El trebuie să intervină supranatural. Noi nu putem face ce face Dumnezeu, nu ne putem mântui, nu ne putem ierta. Doar El poate să facă lucrul acesta și de fapt El a făcut asta când l-a dat pe Iisus Hristos. Am văzut că fiecare dintre noi, deși putem să parem să fim într-un loc, dar într-adevăr poate suntem într-un alt loc. În această seară s-ar putea să fii în acest loc,
S-ar putea să fii în acest loc unde se cântă despre Dumnezeu, se vorbește despre Dumnezeu, dar poate sufletul tău, inima ta știe că tu ești departe de Dumnezeu. Poate chiar ai mers la biserică mult timp, dar tu în inima ta știi că ești departe de Dumnezeu. Poate chiar ai auzit despre Isus, ce a făcut pentru tine, dar niciodată nu te-ai hotărât să te încrezi în El pentru viața ta. Nu te-ai hotărât să primești această minune extraordinară, să-ți transforme viața și să trăiești o viață de minune. A fost o zi în viața mea unde am zis, Doamne Iisuse, vreau să fiu Domn și stăpânul meu, vreau să fiu mântuitorul meu. O zi unde am realizat că, deși eram religios, eram foarte departe de Dumnezeu. Adresele au minune. Minunile au adrese. În seara aceasta vreau doar să te întreb, că eu nu știu, tu știi și Dumnezeu. Dacă ești aici și știi că vrei să te apropii de Dumnezeu, vrei să afli mai mult despre această minune care este Isus, vrei să-L primești pe Isus ca Domn și Mântuitorul tău, adică să lași că viața ta să fie condusă de El. Dacă ești aici, nu știu. Nu știu dacă toți aici sunt copii al lui Dumnezeu. Nu știu dacă toți aici L-au primit pe Isus. De aceea vreau să întreb. Dacă ești aici și Isus nu este încă Domnul tău, sau dacă ești aici și știi că ai nevoie să te apropii de Dumnezeu, ai nevoie de El, ai nevoie de această minune Isus, te-aș ruga să faci un semn foarte simplu. Ridică mâna ta ușor. Și aș vrea să mă rog doar 5 minute cu tine. Câteva minute, să iau timp să mă rog cu tine. Ridică mâna ta. Am văzut mâna ta, am văzut o mână la balcon. Dacă mai este altcineva. Personal vreau să iau câteva minute să mă rog cu tine. Nu știu dacă jos, că nu pot să mă uit în mai multe direcții în același timp. Jos, în sala, dacă este cineva. Toți suntem copii al lui Dumnezeu. Ok. Cel de la balcon, am văzut mâna ta. Poți să stai acolo. O să vin, o să mă rog cu tine acolo. Acum pentru ceilalți. Poate ești copilul lui Dumnezeu. Poate L-ai primit pe Isus. Dar unde ești cu adevărat? Poate crezi că ești bine, că ești bogat, că ești îmbrăcat, dar oare cu adevărat ești? Aș vrea să-ți las câteva clipe înainte să închei. Vorbește cu Dumnezeu. Roagă-te lui Dumnezeu. Spune lui Dumnezeu, Doamne, nu prea mai fost la aceste adrese. Sau există din adrese care am auzit, este una sau două, nu prea mai fost acolo. Nu prea m-am mai întâlnit cu tine în rugăciune. Nu prea mai căutat fața ta, să știu ce gândești, ce spui tu. Vorbește cu Dumnezeu și spune, Doamne, iartă-mă și vreau să schimb asta. Vreau în această seară să iau o decizie. Unde ai umblat tu? În smerenie, în rugăciune, căutând fața lui Dumnezeu. Te-ai abatut de la păcat, adică ai umblat fără păcat. Și eu, Doamne Iisuse, ajută-mă. Vreau să merg în acele adrese, în acele locuri. Unde ai fost și tu? Ajută-mă. Roagă-te și apoi voi încheia. Tată Ceresc, iartă-ne când nu ne-am smerit, iartă-ne când nu ne-am rugat cum ar trebui,
Iartă-ne când nu am căutat fața ta. Ne-a interesat numai ce vrem noi, dar nu ce vrei tu. Doamne, că nu ne-am abătut de la rău, iartă-ne. Dar Tu spui, dacă ne smerim, dacă ne rugăm, dacă căutăm fața Ta, dacă ne abatem de la rău, nu există o situație care Tu să nu o poți să o rezolvi. Nu există o situație care Tu să nu ai un răspuns. Mă rog, Tată Ceresc, în inimile noastre în această seară, să vedem această minune extraordinară. Fiul Tău, Domnul Iisus Hristos, care a venit pe pământ și care a fost smerit, s-a rugat, a căutat fața Ta și a trăit fără păcat. Ajută-ne să dorim să umblăm pe urmele Lui. Nu doar cu vorba, dar cu fapta. Dar suntem nepucincioși, recunoaștem că nu avem nicio putere. De aceea Te rugăm, Tată, ajută-ne și dă-ne putere. Tată, îți mulțumesc. Și mulțumesc că nu Te-ai schimbat, ești același ieri, azi și în veci și vei rămâne Dumnezeu minunilor. Amin. Dumnezeu să binecuvânteze.